Păi de ce vreau să faci? Hai bă, că stă cu picioare pe jos! Pământ! Foarte asta mi se... Băi, mă gândesc la skateboard-ul să fac pula! Așa, pune frână, nu puia! Eu să bagi mai tare! Bă, salvatule! De băi! Bagă mai cicea! Pula, pe cine pulă? Cine ține de pulă? 70! Hai, bă! Claudiu era prea mare și de-aia mergea. Înghetă mina. Când să conduci, mă, că mi-aș pula. Mâinile! Am înghetă mina. Bă, dacă iau mâinile aici, cădem în pulă. Și mie pe telefon. Eu îți faci mai tare. Bagă-mă mai tare, ia-uite. Nu! Bă, gata! Vorbește! Că gata! Uite că gata! Doamne! Gata, bă! Ia-ți bă, gata, bă! Picioare, Ui.